Salutare, oameni buni, am plecat la pește. Și ne-am instalat, da? Forță! Avem un ciotan. Cam așa se prezintă atmosfera, da? Haideți să vă arăt cum se prezintă cabana. Acolo se lasă mașina. Asta e cabana numărul 1, da? Masă, foișor, luminat, tomberon. Cam astea sunt camerele, două paturi. Ăsta e pontonul, un pic cam scurt, dar pentru plantat de două persoane e perfect. Avem un ciortanel, după cum v-am spus. O să le eliberez chiar acum. Ăsta e ciortănașul frumos, da? Să-i facem o eliberare. Du-te, tată. Sperăm. Ia uitați ce se întâmplă după eliberare, da? O trăsătură. Și dimineața a început bine. Când bate vântul, ia o leacă. Ia cu trăsătură în direct. Stai ușor. Ia-l, ia-l. Zi. Situația se prezintă ca în felul următor. La lansetele plantate de aseară nu s-a tras nimic. La dimineața ați văzut, am luat un ciortan aproape la 40 de metri aici aruncat din mână. Și acum le-am plantat din nou, dar nu așa departe, pentru că cei dinaintea noastră au zis să plantăm la 186 de metri, că au făcut adina de acolo, dar noi n-am prins nimic. Iar acum le-am plantat la vreo 130 de metri, așa. Și așteptăm. Am mai luat un caras frumos. În rest, vânt. Ușor. Un eșec, un rateu, am avut o trăsătură la lansetele plantate, am avut drill-ul, din păcate nu l-am înțepat bine și aici lângă mal s-a scăpat. Probabil era până într-un kil, un kil și un pic, așa, un ciortan, asta este. După ce că trage odată la 4 ore, mai îl și scap. S-au mai prins bibanei, s-au mai prins cărășei. Îmi pare rău că nu am luat trepidul la mine să pot filma și drillurile, poate pot să capturez și o trăsătură, două în direct.
ar fi ceva frumos. Am ajuns acasă, cam asta e captura. Bagă și pălântul. Cam atât a fost. Și